prima întâlnire am venit cu sufletul plin pentru că veneam acasă. Nu mă așteptam să fie un nivel atât de ridicat și în special interdisciplinaritatea care, datorită acestui suflet și motor al primăverii dermatologice, doamna profesor Brănișteanu, cu viziunea ei organizatorică, a acoperit sub această umbrelă imunologia, virusologia și inclusiv transplantul. Deci ăsta a fost primul șoc și o surpriză atât de plăcută. După aceea, de 6 ani, vin în fiecare an și apreciez cum crește ca un copil care anul trecut și-a luat buletinul la 14 ani. Anul acesta am fost șocată, plăcut să văd că practic a fost recunoscut internațional și a primit această acreditare europeană, ceea ce este fantastic de mare realizare, bineînțeles tot datorită acestui suflet și acestei familii, că practic mă simt ca într-o familie de când vin în fiecare an. Deci, practic, este ca un copil care a mers mai repede ca alții datorită calităților excepționale și a trecut, practic, aș putea zice, chiar la bacalaureatul la 15 ani și a primit această acreditare. Așa cum am zis la început, mă gândeam ce legătură am eu cu transplantul meu să vin aici și simțeam cumva un fel de science fiction pentru toți dermatologii să vin eu cu transplantul pulmonar, care practic în România nici nu se efectua la acea dată. Încetul cu încetul mi-am dat seama că această interdisciplinaritate poate fi aplicată chiar și la primăvara dermatologică ieșeană și pot să vin cu lucrări noi și acum suntem într-un stadiu de a publica un manuscript cu ceea ce am prezentat pe scurt, afecțiunile cutanate care apar în urma transplantului pulmonar.